Mai bine vă bucurați acum de anumite alimente și preparate, pentru că în curând s-ar putea să fie istorie. Pizza s-ar putea să nu mai aibă același gust ca în prezent, pentru că specialiștii spun că actualele cuptoare cu lemne și cărbuni poluează mai mult decât cele electrice sau alte variante. Autoritățile din New York vor să interzică pizzeriile care le folosesc, iar asta a creat deja revoltă în rândul restaurantelor de profil. Inclusiv cafeaua este în pericol, cel puțin culturile de cafea din Brazilia. Țara se confruntă cu uriașe consecințe în urma schimbărilor climatice, iar plantații întregi de cultură de cafea se usucă în lipsa precipitațiilor și, desigur, și din cauza defrișărilor masive din zonă. Iar specialiștii spun că dezechilibrele cauzate de perioade lungi de caniculă urmate de alte perioade cu precipitații intense vor schimba gustul cafelei, cel puțin așa cum îl știm astăzi. Strugurii, viile și implicit licorile care reies de aici, precum vin sau șampanie, sunt și ele în pericol. Deja producția de vin și șampanie din țări precum Franța sau Spania a scăzut, în special pentru vinul spumant, iar autoritățile se așteaptă la mari lipsuri pe viitor. Aici există deja alternative cu pastile folosite care să compenseze cantitatea de struguri, dar asta înseamnă că nu vom mai avea băuturi cât mai aproape de natural, ci acestea vor fi aproape în totalitate artificiale. Give us pizza or give us death. A business will hire an engineer or an architect that will look at their current system to see if it's feasible to reduce the polluting matter to a certain percentage. I don't want the people right around me to, you know, to suffer from this smoke. But it's, you know, is the juice worth the squeeze? You know, we're not these big evil business owners. You're going to keep on doing this to us, you're not going to have places like ours. Financial impact will this have on business? Oh, it's definitely going to have an impact because we have no idea about if it's going to make the pizza right, if the exhaust is going to be right, and how much coal we're going to burn. It's going to be expensive and it could put a lot of people out of business. Temperaturile extreme din aer modifică și componența solului. Vorbim despre bacteriile și nutrienții care ajută la dezvoltarea plantelor. Experții spun că din această cauză, multe dintre legumele și fructele pe care le cunoaștem acum nu vor mai crește, așa că vom fi nevoiți să ne adaptăm din timp cu alte soiuri. Cum vor arăta alimentele viitorului în acest context? Aflăm de la Dan Vodnar, prorector și cercetător USMV Cluj-Napoca. Vor exista multe varietăți, multe plante, multe legume și fructe, spre exemplu, care deja vor prezenta o adaptabilitate condițiilor pe care noi astăzi le considerăm ca fiind ceva anormal vis-a-vis de temperatură, spre exemplu. Există sistemele acestea aquaponice care permit, de fapt, o agricultură verticală, o agricultură care este dezvoltată în condiții extrem de controlate, unde nu ai nevoie, adică, mă rog, toți factorii acestea de expunere, de temperatură, radiațiile ultraviolete sunt extrem de bine controlate și, într-adevăr, în acest moment există fructe pe piață care sunt crescute în aceste sisteme. Noi am prezentat o adaptabilitate de-a lungul anilor și cred că, inclusiv senzorial, vom prezenta o adaptabilitate acestor schimbări. Cumva schimbările vor face parte din viața noastră și din evoluția noastră ca specie, ca oameni. Prin urmare, vom prezenta adaptabilitate și în momentul în care nu avem alte alternative, de cele mai multe ori ne adaptăm pentru că sigur vrem să fim cât mai longevivi. Am filmat la voi în laborator acele fructe liofilizate. Ele sunt o variantă pe termen lung sau ele sunt o variantă de fapt de fructe într-o formă mai sănătoasă? Hai să explicăm puțin și ce înseamnă acest proces de liofilizare. Sigur, ne imaginăm că fructele și știm că toate fructele conțin multă apă. Acesta este și motivul pentru care ele reușesc să se strice foarte rapid și totodată reușesc să ne hidrateze foarte repede. Ei bine, conținutul acesta de apă facilitează dezvoltarea bacteriilor în general.
În momentul în care ai o supraproducție de legume și fructe și vrei să le păstrezi calitatea nutrițională, există această posibilitate de a le deshidrata, de fapt de a sublima apa, concentrându-le în nutrienți sau păstrindu-ne nutrienții aproape în totalitate. Sigur, sublimarea apei se întâmplă practic prin, la temperaturi foarte scăzute, printr-o înghețare a apei, prin urmare toți nutrienții sunt biodisponibili și sunt 100% identici cu ceea ce regăsim în fructul mamă. Fără să, sigur, comparabil dacă stăm să ne gândim cu o deshidratare clasică, unde nutrienții sunt, spre exemplu, vitamina C se poate distruge pentru că este o vitamină termolabilă, prin procesul de liofilizare. Toți acești nutrienți sunt păstrați aproape intacți ca și în fructul mamă. Florida are, a mai avut și în trecut uragane care au ajuns pe uscat. Zona în care este acum este o zonă în care nu vedem astfel de pătrunderea uraganului pe uscat. Și atunci, în zona respectivă, populația nu e chiar așa de pregătită. E o combinație între populația care nu este pregătită și o zonă în care de obicei nu apar astfel de fenomene așa de intense. Climate crisis anymore. Just look around. Historic floods. I mean, historic floods. This is terrible. We're going to rebuild. 23 years. It's going to be fun. Ce temperatura suprafeței mării crește, vom avea mai mulți vapori de apă în atmosferă, iar acești vapori de apă sunt practic combustibilul pentru uragane în general. Și atunci, cu cât crește temperatura, cu atât vom avea mai mulți vapori de apă, ceea ce înseamnă că vom avea uragane probabil în viitor mai intense. Canicula din această vară ne-a făcut din nou să ne întrebăm cât poate rezista organismul uman unor temperaturi extreme. Există o temperatură medie la care corpul nostru trebuie să se mențină, indiferent de anotimp, 37 de grade. Tot ce este în plus sau în minus ne poate aduce probleme de sănătate, iată câteva dintre ele. Really hard. I've got asthma, so this heat is terrible. Astmul este doar una dintre bolile agravate de schimbările bruște de temperatură. Mai putem aminti aici problemele cardiovasculare și respiratorii, dar și migrenele, tot mai frecvente din cauza schimbărilor climatice. Change in barometric pressure can make people who already have arthritis have more joint pain or people who have migraines have a headache. Tulburările de somn, problemele de concentrare și agravarea alergiilor apar și ele pe listă. În cazul caniculei, de exemplu, problema principală este că nu mai există un mecanism care termoreglează corpul uman. When you have a big change in temperature, that drastic change means the body also has to adjust itself more quickly than normal. Iar atunci când temperaturile scad brusc, a small drop in temperature, as little as 2 degrees Fahrenheit, can cause an additional 200 heart attacks per day. It actually changes in terms of hemoglobin, it also changes in terms of hormone levels.
different mechanisms within each of the cells. Dar schimbările bruște de temperatură nu ne afectează doar fizic. When it gets cold, all I want to do is eat like bread and bad food. Potrivit medicilor, astfel de schimbări duc la creșterea nivelului de stres, tulburări de comportament și chiar deficiențe mentale. Here is a big noise, and I live right there at the second floor. I was on my balcony and I looked over, and there was only water everywhere. Actually, all the street, you couldn't see the street anymore. Normali, che sempre portate via bene il torrente, l'acqua. Queste qui è pazzesco, ogni anno ci alziamo dal capo, guarda che roba. Adesso qua vi mettere a posto tutto, ci vuole 2 mesi, 3 mesi, 4 mesi. In attesa del prossimo che arriverà. Pădurile lumii continuă să fie tăiate masiv în ciuda angajamentelor luate la cea mai recentă conferință privind schimbările climatice. O suprafață de mărime Elveției a fost defrișată anul trecut în întreaga lume, iar Brazilia ocupă primul loc la acest capitol. Exploitation of wood energy to make firewood and agriculture because of demographic pressure are major factors that cause deforestation. Thank you.
African parks have been spared of logging is because the infrastructure is so poor that getting the timber out becomes very expensive. But this is not the case here in this part of the DRC because the Congo River is such a good means of transportation. According to the temperature, wind, and size or the space where the fire is. Because of its very high biodiversity, the National Park of Dadia was one of the most important protected areas in Greece and also in Europe, perhaps also an international scale. And at the moment, at least 30% of the park has been lost to fire. We have mobilized 12 aircraft from our rescue fleet, together with over 400 firefighters and 60 vehicles. Now, in addition to that, the EU's Copernicus satellite system has issued 20 maps of the affected areas as well. Marea Barents, una dintre zonele cu cea mai mare biodiversitate, este amenințată de activitatea militară a Rusiei, care a crescut odată cu războiul din Ucraina. Experții se tem că traficul tot mai intens și testele efectuate în zonă vor afecta viața animalelor marine. Here on the top of the world, there is a vast expanse of ice and of emptiness. And yet Russia has made deploying its military up here to these extreme conditions a real priority. It's created this base here, the furthest north of all. It's a reminder that Russia has great ambitions for the Arctic and real interests here that it's determined to secure. În loc să putrezească pe câmp, pot fi folosite în diverse industrii. Vorbim despre tulpinile de bananier, care au primit o nouă întrebuințare datorită unui bărbat din India. Îl urmărim și noi, chiar acum, într-un nou episod despre schimbările pe care le putem face pentru protejarea planetei.
बचपन से जब भी मैं खेतों से गुजारा करता था तब मैं देखा करता था कि केली कटने के बाद जो उसका स्टेम रहता है उसको वेस्ट की तरह देखा जाता है और इसकी जो मात्रा रहती है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। सबसे पहले स्टेम्स काटते हैं खेतों में जाके और ट्रैक्टर में लोड करके फैक्ट्री लाया जाता है। फैक्ट्री में लाने के बाद उसको कटर में दो पीसों में कट करते हैं और उसके शीट्स महिलाओं के द्वारा निकाली जाती है और उसको अलग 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 मशीन्स के अंदर प्रोसेस करके उसमें से फाइबर निकाला जाता है। इस तरीके से हमें लॉन्ग फाइबर और शॉर्ट फाइबर मिलता है। इमीडिएटली उसको हम लोग सन ड्राई करवाते हैं ताकि ये सारे इंडस्ट्रीज के लिए सूटेबल प्रोडक्ट तैयार हो जाता है। कॉटन की जो खेती है स्पेशली क्लॉथ बनाने के लिए की जाती है। वेरस बनाना फाइबर के लिए हमें कोई स्पेशल खेती की या फिर अलग से पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इंडस्ट्री में आए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसके प्रोडक्ट हम मार्केट में अवेलेबल करवा सकें और इससे वेस्ट रिड्यूस भी होगा, रीयूज भी होगा और हम एक नई इंडस्ट्री को बढ़ावा भी देंगे। यदि हम लोग इसमें सक्सेस होते हैं तो निश्चित रूप से बुरहानपुर के किसानों के लिए ये एक एक्स्ट्रा इनकम का जरिया हो सकता है। Vestea bună a planetei vine din Germania, unde un cunoscut lanț de magazine a decis să le atragă atenția clienților în privința problemelor de mediu. Așa că a majorat pentru scurt timp prețurile la 9 produse ca să includă și impactul ecologic. Ideea a fost să ofere aceste produse la un cost care include și efectele asupra solului, apei și sănătății. Pentru anumite alimente, cum ar fi brânza și cârnații, prețurile s-au dublat. Operațiunea a fost pregătită împreună cu o serie de experți în economie și alimentație. Veniturile suplimentare generate de această idee ajung la o fundație ce îi susține pe fermierii care fac tranziția la agricultura ecologică. Aici se încheie o nouă emisiune Planeta Ești Tu. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Dacă aveți idei de subiecte sau invitați pe care doriți să-i vedeți în emisiune, puteți să ne scrieți pe pagina de Instagram sau pe adresa de e-mail petarunddigi24.ro. Până data viitoare, haideți să avem cu toții grijă de planeta noastră!